Am revenit, doamnelor și domnilor, cu domnul senator Titus Corlățean. Astăzi ați fost prezent la o conferință de presă a Partidului Social Democrat Dâmbovița, în care ați abordat mai multe subiecte. Unul cred că ar trebui, sau măcar unul dintre acestea ar trebui accentuat și în seara aceasta. Este vorba despre modificarea prin referendum a Constituției, mai precis articolului care reglementează sau definește familia. Spuneați dumneavoastră în conferința de presă că apele sunt destul de tulburi și că în loc să asistăm la o dezbatere, asistăm mai degrabă la un limbaj extrem de dur venit, așa cum spuneați, culmea din partea celor care spun că trebuie să avem grijă de toleranță și să promovăm toleranța. Ar trebui să nuanțăm în această seară și nevoia de schimbare și de definire exactă a familiei și acest proiect pe care îl susțineți de organizarea referendumului pe această temă. Da, acum va trebui să găsesc limbajul corect între a fi și om politic, a fi și tată de familie care își iubește familia și iubește în general noțiunea de familie și profesor de drept care predă exact disciplina drepturi și libertăți fundamentale ale omului. Și voi spune în felul următor. Orice societate are dreptul și obligația la un anumit moment în evoluția sa să ia niște decizii, da? Care țin de moralitatea socială, de conștiința socială, de direcția pe care dorește să o urmeze. Noi suntem într-un moment de inflexiune. Dacă ne uităm cu atenție, modul în care Europa a evoluat și evoluează, o Europa care după 1945 a fost o Europa creștină și veți vedea acte fundamentale ale viitoarei Europe Unite care au fost adoptate atunci, mai ales în partea liberă a Europei în vest. Vedeți și Robert Schuman și Winston Churchill și Alcide de Gasperi au fost documente cu fundament moral creștin. Și e bine de menționat acest lucru. Lucrurile s-au schimbat, lumea evoluează, a fost mai mult atrasă de partea confortului material, civilizația materială și tot mai puțin de existența spirituală a omului, fără de care, o spun eu, la un moment dat vei descoperi că ești extrem de gol pe interiorul tău. Noi suntem într-un moment în care în partea de vest a Europei s-au schimbat niște lucruri. Laicizarea, și la noi funcționează principiul laicității, este într-un fel sau altul menționat în Constituție, separarea statului de biserici. Este foarte bine că este așa. Bisericile au autonomia lor și nu intervin în treburile statului. Dar s-a dus mai departe decât atât. Simbolistic vorbind, e un fel de izolare și scoatere a lui Dumnezeu din societate. Noi suntem într-un acest moment în care se schimbă și generațiile. Presiunea pe România, și o spun foarte direct, este uriașă. Prin tot felul de canale externe și oameni cu responsabilități europene și jurisdicții europene și legislații ale unora și altora care ne sunt date de exemplu și pentru, din cauza celor care în interior împărtășesc acest curent, de exemplu, căsătoriile între doi bărbați sau două femei, căsătoriile homosexuale sau transexuale sau bisexuale și cum doriți dumneavoastră. Noi suntem în momentul în care trebuie să luăm o decizie, da? Dacă noi considerăm unii că în continuare la fundamentul ăsta al societății trebuie să fie valorile moral creștine și să încercăm să consolidăm, fără să fie un caracter exclusiv, că aș vrea să explic, familia formată din bărbat și femeie și copiii cu care Dumnezeu i-a binecuvântat, sau dorim să urmăm calea asta așa zisului modernism în care să legalizăm căsătoria homosexuală, după aceea vor veni adopțiile și sunt și alte idei în vestul european avansat care duc într-o direcție foarte greu de descris. Asta este esența proiectului pe care societatea civilă, pentru că este o inițiativă civică, 3 milioane de semnături care propun în Constituție să fie introdus acest articol care spune protecția statului pentru familia bazată, care se bazează pe căsătoria dintre bărbați și femei. Păstrarea textului actual încotro ar duce? Este interpretabil acest text, chiar dacă avem în codul civil definiția pe care am deja menționat-o, căsătoria dintre bărbat și femeie, codul civil este o lege organică care este inferioară normei constituționale, legea fundamentală și pot apărea interpretări chiar și la nivelul curții constituționale. Și atunci, dacă la nu vrem să constrângem, nu-i mai bine așa? Nu, haideți să vă spun un lucru. Una dintre preocupările importante, corecte, din partea oamenilor legată de această inițiativă este, se referă la faptul că, domnule, poate părea mai restrictivă și poate lăsa în afară formule de genul familia monoparentală
sau chestiuni legate de copii din afara căsătoriei. Da? Și am spus-o foarte clar, această inițiativă de revizuire constituțională nu vizează familia, atenție, ci vizează definirea căsătoriei. Și aici e o chestiune de opțiune socială. Și este corect să lăsăm democratic pe cetățeni să decidă. Vrem căsătoria să rămână pilierul principal ăsta? Pentru că noi, cinstit vorbind, de facto există, așa zisă, familie între doi bărbați și două femei și în România, de facto. Problema e dacă le legalizăm sau nu. E o chestiune de opțiune. Vrem sau nu? Ori familia, deci nu căsătoria, familia monoparentală sau drepturile copiilor din afara căsătoriei vor fi în continuare sprijinite, ocrotite de stat, prin legislația civilă, legislația de dreptul familiei, prin codul civil, drepturile succesorale pentru copii din afara căsătoriei. Care ar fi argumentele pro și contra? Sunt foarte multe și pentru asta avem nevoie de o dezbatere. Poate vom face odată o dezbatere la dumneavoastră, pro și contra. Unele sunt de domeniul bunului simț. România, ca stat, nu a acordat atenția și sprijinul corect familiei, în sensul creștin, voi numi familia, și vedem că există o stare, o tendință de dezagregare, de instabilitate, de lipsă de predictibilitate. Factorul de coeziune pe care o familie cu consimțământ și angajament reciproc între soț și soție oferă stabilitate societății, oferă resurse de progres și, scuzați-mă, demografia, la capitolul demografie stăm atât de prost și sensul este atât de descendent, încât statul ăsta trebuie să facă ceva ca să susțină acea familie care este capabilă să ducă mai departe societatea omenească. E o chestiune foarte serioasă. Nu prea discutăm. Deci statul trebuie să intervină, dar pentru asta trebuie să obligi statul. Cum? Prin norma cea mai puternică, cea mai importantă, prin Constituție. Sunt multe alte chestiuni. Discutam nu atât cu soția mea. Soția mea e profesor și logoped, lucrează la o școală specială din București cu copii cu nevoi speciale. Discutam cu mulți specialiști în domeniu și toți spun același lucru. Cei care împărtășesc această idee, evident că există și alte curente. E o fundamentală diferență în a oferi educație, creștere copilului, atunci când ai părinții, tată și mamă, ei oferă copilului în procesul de creștere, de educație, lucruri esențiale și complementare. Aceste lucruri nu vor fi oferite, pare rău să o spun, de două femei sau doi bărbați. Copilul va fi afectat inevitabil, vrem sau nu, sau nu vrem, în evaluția lor. Prin consultarea populară, tocmai asta se asigură posibilitatea ca majoritatea să-și exprime. Ați ajuns la un subiect important. Tot ceea ce se întâmplă în atacurile care sunt în clipa de față, din partea unei minorități care are dreptul la opțiune într-o societate democratică și respectă acest drept. Dar această minoritate, oameni din această minoritate, fie că vorbim de șefi de organizații LGBT homosexuale, fie că vorbim de alți oameni care pot fi de bună credință, din presă, nu mai spun de zona externă, miniștrii care se perindă pe la București și forțează în cabinetele demnitarilor români, inacceptabil, să le modifice pozițiile, mulți dintre ei au o atitudine agresivă, o retorică foarte agresivă, incriminatorie. Te acuză de toate câte în lună și în stele. Homofobie. N-am treabă cu homofobia. Respect libera alegere. În viața privată, în public, manifestații, cluburi, presă, site-uri, au această libertate. Problema e că eu, asta e opțiunea mea, celălalt poate avea altă opțiune, nu doresc să legiferez căsătoria dintre bărbat și bărbat, dintre femeie și femeie. E opțiunea mea. Dar e firesc să avem această dezbatere în societate și la sfârșit, iarăși e firesc să punem pe masă cetățeanul prin referendum ca ei, majoritatea versus minoritatea, oamenii să decidă. Ce se întâmplă, și cu asta închei intervenția asta, e o încercare foarte dură de a stopa ajungerea la referendum, da? Faptul că PNL-ul, de exemplu, și USR-ul atacă constant la Curtea Constituțională diferite piese de legislație care sunt importante în susținerea organizării referendumului pentru modificarea Constituției. Acum 2-3 zile PNL-ul a atacat la Curtea Constituțională noua lege a referendumului specific pentru organizarea unui referendum pentru modificarea Constituției și a avut câștig de cauză la curte pentru câteva chestiuni tehnice, nu de fond. Da? Este o încercare și scuzați-mă, când ei se duc, peneliștii, se tot duc la cabinetul președinției, la Cotroceni, la un președinte care este ostil acestui proiect. Eu înțeleg că este o chestiune coordonată, da? Se pierde timp, dar eu cred că Parlamentul
Și noi la Senat avem dezbaterea finală și vom avea votul decisiv. Va avea loc acest vot. Problema este că acel vot va avea loc atunci când legea referendumului va fi în vigoare pentru a putea organiza efectiv referendumul. Pe de altă parte, pe acest subiect aș vrea să zăbovim o secundă. Ați spus în conferința de presă că sunt folosiți și minori. Da. Chiar fără să știe despre ce este cumva vorba în propoziție, au semnat o petiție și s-au trezit chipurile trimițând niște mail-uri. Ați elucidat problema? Da, lucrez la edificarea acestei chestiuni ca să fim un pic mai clari, fără a da toate detaliile și exact. Veți înțelege imediat de ce. Între multele mail-uri, petiții pe care le primim, le primim ca parlamentari și corect să fie așa. Unele cu bun simț exprimăm poziții pentru, împotriva, nu știu, legea vaccinului, legea cealaltă, pe chestiunea cu familia, cu Constituția, unele foarte agresive, cu amenințări, ne-am obișnuit, le ducem, mergem mai departe. Am primit însă zilele trecute două mail-uri care mi-au trezit atenția de la două fete, s-au recomandat a fi eleve, nu voi da numele pentru că protejez identitatea elevelor, din două localități din județul Dâmbovița. Acele mail-uri nu au fost trimise de pe adresa lor de mail, ci au fost trimise de pe o adresă centralizată care distribuia textele respective. Și localitățile, vi le pot spune, de unde sunt elevele, Vulcana Pandele și din Pucioasa. Și m-a lovit foarte tare în suflet să văd că cei tineri pot cădea destul de ușor chiar atunci când ei cred că știu totul în lumea asta, că știți, la vârsta asta, impresia că tot ce este, de exemplu, pe internet și caut și citesc, că știu totul absolut și că totul ar fi adevărat. Ei sunt vulnerabili. Și mai ales elevii și minorii sunt vulnerabili. Și am vrut să-i cunosc. În general, știți, regula este când primești corespondență, tu ca parlamentar, fă efortul să dai măcar răspunsul. Nu poți la toți, sunt foarte multe. Dar măcar la unii și în cazul ăsta special am dorit să-i cunosc. Și nu vă ascund că am făcut demersuri, știu cine sunt fetele și chiar înainte de emisiune m-am întors într-una dintre localități unde fetele sunt eleve de liceu și am discutat cu ele. N-am să intru în toate amănuntele, dar cel puțin într-un caz elevă minoră a fost clar că reacția sa, ăla era un text standard care le-a fost pus la dispoziție pe internet, unii sau alții au semnat petiția, fiecare interpretând în felul său. Una clar era în favoarea susținerii familiilor de homosexuali, e o decizie. Cealaltă fată a fost mai nuanțată spunând că rămâne în afară dacă se produce modificarea Constituției, rămâne în afară alte tipuri de familie. Și mi-a dat foarte clar exemplu familiei monoparentale. Și am spus, ai dreptate cu privire la preocupare, dar am spus, e o concluzie greșită, familia monoparentală rămâne și va fi foarte protejată. Problema este că axul inevitabil trebuie să rămână familia bazată pe căsătoria dintre un bărbat și femeie pentru câteva din argumentele pe care le-am discutat. Eu zic că a fost o discuție absolută. Eu ca senator am obligația să răspund. Și am făcut eu gestul, m-am dus eu acasă unde stau fetele la școală, în pauză, ca să nu amestecăm lucruri, și am stat puțin de vorbă singuri, fără prezență profesor, autorități locale, am vrut să înțeleg și ca părinte, pentru că e o generație foarte apropiată de generația fiică-mii, să văd lucrurile astea. E foarte important să există o comunicare și în interiorul familiei, legată de valori, legată... Nu trebuie lăsați așa. Nu tot ce mișcă pe internet, în social media, este corect. De bună credință, corect și reprezintă adevărul. Noi avem niște valori morale creștine care sunt importante. Ele ușor, ușor sunt date la o parte și care sunt consecințele... Câteodată importăm. Și importăm, dar importăm neinspirat. Așa zise valori. Aș vrea să rămânem pe teren politic, dar să trecem cumva la Dâmbovița. Un subiect a ținut prima pagină a știrilor la nivel național, bineînțeles și local. Este vorba despre demisia domnului Adrian Suțuianu din funcția de ministru al Apărării Naționale, survenit așa, cumva, de la un minut la altul, de unde se prefigura a fi un mandat de succes, pentru că era extrem de activ, extrem de vizibil, cu foarte multe inițiative pe această zonă. Într-o zi s-a întâmplat să anunțe demisia. Dumneavoastră v-ați explicat această, hai să zicem, criză politică la acel moment?
Nu trebuia să-mi explic această criză politică. Important era să obțin informațiile necesare, să-mi fac eu o părere personală în baza informațiilor. Și în bună măsură am această idee. Eu astăzi la conferința de presă am avut o intervenție publică după câteva săptămâni în care pur și simplu n-am avut oportunitatea să exprim o poziție pe această temă și zic eu am fost destul de clar spunând pe de o parte că viața în politică este complicată, este complexă. Și nu tot ce se întâmplă în viața politică reprezintă neapărat lucruri pozitive, decizii corecte sau respectul pentru anumite lucruri care ar trebui să fie respectate. Vă spun foarte, foarte clar, nu este nimic imputabil președintelui Țuțuianu. Dumnealui a făcut niște lucruri extrem de importante și la Comisia de Control SRI și la Ministerul Apărării. Și a introdus pentru prima oară în istoria parlamentarismului românesc, ca șef al Comisiei de Control SRI, pentru prima oară un control democratic corect, riguros, asupra serviciului de informații interne, care este un serviciu redutabil, performant în ceea ce are de făcut, dar în interiorul căruia s-au întâmplat lucruri în neregulă și chiar abuzuri. Ori controlul ăsta democratic al Comisiei Parlamentare pe care președintele l-a determinat, nu membrii. Tocmai de aici au... Putem să ne imaginăm. Au survenit câteva teorii. Că au generat și supărări. Deși au generat niște măsuri luate în interiorul sistemului, corecte, de limitare, de înlăturarea unor abuzuri, a unor personaje cu multe stele pe umăr. Da? Și ăsta a fost un lucru care era corect democratic pentru sănătatea noastră a societății românești democratică, dar evident că a și deranjat. Am dat un exemplu. La fel la apărare. O comandă riguroasă de natură civilă, politică, democratică a Ministerului Apărării. Extrem de transparent. Instituție reprezentată în CSAT, cu responsabilități mari, cu bugete importante, care trebuie, apropo, folosirea banului public pe chestiuni importante de dotare, de securitate națională, trebuie făcută însă cu atenție și respectând regulile. Nu orice ți se pune pe masă este o ofertă care trebuie acceptată. Nu trebuie să ne înclinăm. Trebuie să discutăm foarte clar, să negociem și oferta, propunerea când faci un proiect să fie cea corectă. Omul ăsta a făcut chestiunile astea. Poate că nu toți au fost fericiți în interiorul sistemului, deși a căpătat respectul celor din exterior cu care a discutat și eu vă spun direct de la sursă. Și este regretat în clipa de față în sistemul Ministerului Apărării. Deci, iar în viața politică, vă spun, uneori așa ascensiunile aparent cu imagine, nu știu ce, pot să deranjeze pe unul și altul și încep șoptitorii la ureche. Asta cred că ce s-a întâmplat e o pierdere. La acest moment, pentru că viața e lungă, e o pierdere pentru funcționarea guvernului, în primul rând. Eu sper ca succesorul pe care îl cunosc și îl apreciez de altfel, nou ministru al apărării, Mihai Fifor, care a fost aici în jurul ăsta, a fost la capacitățile de apărare, să facă o treabă bună și va avea tot sprijinul nostru. Cum vă explicați? Dar era o chestiune pe care și eu voiam să o spun, tot respectul și prețuirea și suportul, sprijinul pentru domnul Adrian Țuțuianu. Este un lider cu autoritate, și e bine că e așa, în organizația noastră județeană, care se luptă și aduce beneficii economice, fonduri importante și europene pentru dezvoltarea județului și noi îl vom susține în continuare. Cum vă explicați că toți liderii îl apreciază, îi apreciază eforturile, îi apreciază personalitatea și rezultatele, dar nu s-a întâmplat să ia cineva decizia de a-l convinge să se întoarcă la momentul respectiv? Cred că a fost un act de onoare și, în general, atunci când îți vin niște lucruri care sunt incorrecte și vezi că nu mai este rost să stai la acel moment, dacă ai luat o decizie, nu avea rost să-l întorci pe om din decizia sa. Deci, dacă a făcut acest lucru, eu am spus că e o pierdere, dar, încă o dată, viața și politica, în special, e formată din suișuri și coborâșuri. Mă vorbește cineva din experiență. Problema este să dorești în continuare, dorește și dumnealui, dorește și eu pe partea mea, dorește și ceilalți, să facem din poziția în care suntem astăzi, mâine, poimine, să facem bine acestei țări și comunității pe care o reprezentăm. Și uitați, noi am stabilit, avem și birou județean, stabilim planul de acțiune în teritoriu cu comunitățile locale, cu oamenii, cu primarii, să promovăm proiectele, avem PNDL-ul 2, cu termen care în care greu să-și depună primarii toate și consiliul local toate actele necesare. Doi, primarii se mișcă pentru greu a primi fondurile. Stăm cu presiune pe ei, adică care ne facem treaba. Care este atmosfera din PSD Dâmbovița?
Nu, e o atmosferă, pe acest fond. Nu, e o atmosferă în regulă. La capitolul zvonistic, românii în general sunt campioni. Da, în PSD spune că suntem cei mai timp. Campioni. Au încercat și penaliștii și pedaliștii când erau și ei au încercat să ne depășească. Am impresia că n-au reușit. Dar noi, în același timp, suntem un partid solid și serios. La noi lucrurile sunt foarte clare. Avem un lider ales democratic, este respectat, ne-a ajutat să ducem organizația un scor fără precedent în alegerile și parlamentare și județene. Nu avem nici cel mai mic motiv să punem un semn de întrebare. Dar dacă cei de aici nu doresc schimbarea domniei sale din funcția de președinte, există cineva de la București care ar dori asta? Eu nu cred că cineva de la București ar dori sau va dori schimbarea președintelui Țuțuianu și nu cred că ar dori să facă ceva împotriva voinței unui județ sau unei organizații județene. Din păcate suntem pe final, dar n-aș vrea să încheiem fără să discutăm despre un moment de suflet pe care l-ați atins astăzi în conferința de presă, așa că am să vă las pe dumneavoastră foarte repede să ne povestiți în câteva. Da, e greu să spunem foarte repede despre un lucru la care țin foarte mult și care ține de onoarea statului român, a armatei române, a veteranilor de război și a familiilor celor care au avut pierderi în al doilea război mondial. E vorba de un cimitir militar de onoare, deci cei care au căzut efectiv în luptă, nu cei luați prizonieri și decedați în lagărele NKVD, pe teritoriul fostei URSS, actualmente Federația Rusă. 70 de ani România a primit un nu constant din partea Moscovei, germanii au primit da, italienii, scuzați-mă, ungurii, au avut dreptul de a face și ai înhuma corespunzător creștinește pe ai lor căzut la datorie, e adevărat, de pe altă parte a baricadei. În 2013 am fost în vizită oficială la Moscova, m-am întâlnit cu ministrul de externe rus, Sergei Lavrov, unul dintre subiectele delicate abordate a fost ăsta. Delicată pentru că în propaganda sovietică și transferată în Rusia actuală, armata română de atunci, din timpul celor de-al doilea război mondial, este în continuare calificată drept armată fascistă, care a făcut crime abominabile, femei, copii și așa mai departe. Da? Subiect delicat. Am obținut acordul pentru prima oară, după 70 de ani, ca România să facă acest cimitir. În 2015 a fost inaugurată parcela cu primii înhumați, peste 600 de soldați, subofițeri, ofițeri. Acum am fost invitat de Ministerul Apărării într-o delegație care a cuprins mai multe instituții să mergem să participăm, să onorăm în homara 345 de soldați. A fost un moment extrem de emoționant, cu depuneri de coroane, cu ceea ce am adus noi din țară. Am rostit un discurs în numele Senatului României și vă spuneam la conferința de presă, am făcut pentru prima oară un gest în viața mea și m-a tulburat profund. Am introdus pentru prima oară în viața mea, cu mâinile mele, osemintele unui om în pământ, fiind un soldat român. Și a fost un gest de respect pentru jertfa soldaților români. Toate acestea, și cu asta încerc să închei, într-un context, într-un climat de ostilitate din partea autorităților ruse foarte vizibilă, foarte contundentă. Și am aflat acest lucru, că ne-am informat, ca urmare a directivei dată de faimosul Dmitri Rogozin, vicepremier rus, șeful comitetului de organizare Stalingrad 75, pentru că acest cimitir este la Stalingrad, actualmente Volgograd, cei care sunt înmormântați acolo sunt ai noștri care au căzut la Cotul Donului și în diferite alte localități lângă Stalingrad. Domnia sa a fost cu două săptămâni înainte la fața locului, a discutat cu asociațiile de veterani, știa că noi venim, delegația română, și vom face ceea ce vom face și a dat instrucțiuni foarte clare, stopați. Și am avut articole foarte dure, în cuvinte foarte dure la nivelul presii locale, regionale, izvestia la nivel național, cu veteranii de război care ne-au încondeiat, cu grupuri de presiune la cimitirul și chiar și acolo la sovietici, că am depus corane și la cimitirul sovietic și la cimitirul german. Au fost cu pancarte, cu proteste, cu presă care ne-au urmărit și ne-au filmat așa foarte provocator. Deci un context foarte neplăcut. Rusia nu și-a onorat angajamentele luate prin acordul bilateral român-rus care privește regimul cimitirelor militare. România, pe la contrariu, își onorează de fiecare dată. Oficialii sunt prezenți, depunem coroane, parlamentari, primari, prefecți. Rușii nu și-au onorat de această dată acest angajament și este profund regretabil. Faptul că această înhumare a avut totuși loc și în condiții absolut decente. Faptul că n-am avut gardă de onoare de la ruși, erau obligați, onor militar, imn,
Imnurile le-am pus noi, am adus noi banda sonoră și rus și român. Faptul că atașații noștri militari au dus coroanele și nu cei care trebuiau puși oficial de la ruși, e regretabil, dar am făcut-o noi. Exact. Până la urmă este foarte important că ați dus până la capăt această datorie de onoare. Eu vă mulțumesc mult pentru participarea la emisiune și vă mai aștept. Mulțumesc. Doamnelor și domnilor, ne luăm rămas bun aici și vă doresc o seară plăcută, toate cele bune, la revedere!